conceptul de demnitate are, în primul rând, un sens moral și conștient, deoarece demnitatea este dată de către Dumnezeu în momentul nașterii și aceasta este confirmată în prezența în fiecare om a fundamentelor morale care pot fi recunoscute prin vocea conștiinței. Noțiunea clasică de demnitate umană se asociază însă cu respectul și admirația față de frumusețe, excelență, curaj, distinție, ceea ce înseamnă o oarecare limitare în ceea ce privește egalitatea dintre oameni. Astfel, în ordinea juridică a Uniunii Europene, demnitatea include dreptul la viață și integritatea persoanei, interzicerea sclaviei și a tratamentelor degradante și inumane, etc. Iar discriminarea este înțeleasă drept orice diferență, excludere, limitare sau favorizate, bazându-se pe criterii de rasă, limbă, sex, religie, etc. Astfel, demnitatea umană este considerată fundamentul și suma tuturor valorilor, caracteristici pe care omul le dobândește din secunda venirii sale pe lume și durează până după ce trecerea sa în neființă. Demnitatea umană ca drept fundamental, egalitatea și, deci în prezența demnității umane ca drept fundamental, egalitatea și nediscriminarea se subînțeleg, iar toate celelalte drepturi pe care ființa umană, pe care le are ființa umană sunt clădite pe demnitatea umană, aceasta fiind piatra de temelie a întregii civilizații și societăți. Demnitatea umană constituie puntea care unește între ele dreptul la existență, dreptul la libertate, drepturile sociale ale comunității ce se regăsesc fiind exprimate în Declarația Universală a Drepturilor Omului. Astfel, toate ființele umane se nasc libere și egale în demnitate și în drepturi. Ele sunt înzestrate cu rațiune și conștiință și trebuie să se comporte unele față de celelalte în spiritul fraternității. Astfel, toate ființele umane sunt înzestrate cu aceleași drepturi fundamentale și sunt subiectul pentru același respect și demnitate, indiferent de numeroasele diferențe pe care natura sau împrejurările vieții le creează. Această egalitate în drepturi și demnitate nu semnifică în niciun fel uniformitate, ci ea, dimpotrivă, permite de a fonda respectul diferențelor. Discriminarea socială, oricare ar fi motivele ei, este un comportament defectuos care incită la violență, care produce uneori rupturi sociale ireparabile și care, după părerea mea, nu apreciază demersul dialogului. Animați de propriile interese, ne separăm de cei de lângă noi, ne dorind nici măcar pentru o clipă să vedem cum trăiesc, ce gândesc, cine sunt cei de care ne desolidarizăm. Discriminarea fiind astfel o acumulare de indiferență și pasivitate față de cei de lângă noi care sunt diferiți ca noi, dar și o abstragere din fața realității, fața faptul de a sta deoparte. Asta nu înseamnă că discriminării nu se întâmplă în lume, dar nu este mult mai ușor. Nediscriminarea înseamnă dreptul de a avea drepturi, dreptul de a fi recunoscută calitatea de persoană, indiferent de criteriile exterioare. O persoană care deține demnitate care nu este utoană sau răbufnirea unui orgoliu, ci o firească componentă a unei existențe umane. Mulțumesc! Mulțumim frumos domnișoarei Florina Stoica. Demnitatea umană constituie o preocupare a domnișoarei studente încă de anul trecut, din anul întâi, când a prezentat o comunicare referitoare tot la demnitatea umană la sesiunea studenților. Am plăcerea să-l rog acum pe domnul conferențiar universitar dr. Constantin Duvac, reprezentantul și a unei instituții importante a statului român, respectiv Ministerul Administrației și Interne, vreau să ne prezinte lucrarea domniei sale, intitulată Abuzul în serviciu prin îngrădirea unor drepturi în noul cod penal. Vă rog, domnule. În primul rând, bună ziua și vă mulțumesc pentru invitația pe care mi-ați adresat-o și în principiu pentru posibilitatea de a
vă oferi și o abordare din punct de vedere al dreptului penal a temei supuse discuției astăzi. Am ales această incriminare pentru că noua lege penală, noul cod penal adoptat prin legea 286/2009, adoptă o nouă concepție în ceea ce privește incriminarea abuzului în serviciu în general. Noi, în prezent, avem incriminat abuzul în serviciu în mai multe texte. În articolul 246 cod penal, vorbesc de codul penal de la 1968, abuzul în serviciu contra intereselor persoanelor, amintea ceva colegul. Abuzul în serviciu prin grădirea unor drepturi, la articolul 247 cod penal. Și abuzul în serviciu contra intereselor publice, articolul 248 cod penal, toate cu varianta agravată prevăzută la 248 indice 1, atunci când se produc consecințe deosebit de grave. Noul cod penal unifică toate aceste texte într-unul singur, la 297 cod penal, dar le și modifică, din punctul nostru de vedere, sfera de incidență. Întrucât, pe de o parte, în ce privește subiecții activi, chiar dacă în principal abuzul în serviciu este săvârșit de către un funcționar public, noul cod penal, atunci când îl definește la înțelesul unor termeni sau expresii, în articolul 175 cod penal, îi atribuie un sens mai larg decât noțiunii de funcționar public, așa cum e prevăzută ea în textul în vigoare, la 147 cod penal, în sensul că pe lângă persoana care exercită permanent sau temporal, indiferent dacă este remunerată sau nu, în sărcinare în serviciul unei unități publice, apare, în opinia noastră, oarecum discutabil ca, intrând tot în această categorie, și acele persoane care exercită o însărcinare privind obiectul de activitate al unor regii autonome, societăți comerciale sau alți operatori economici la care statul este acționar integral sau majoritar, indiferent de regimul proprietății publice sau private. De asemenea, în încercarea de a înlătura controversele existente dacă avocatul, notarul public, medicii țin sau nu de această noțiune a funcționarului public în sensul legii penale, pentru că noi trebuie să facem o distinție între funcționarul public în sensul dreptului administrativ și funcționarul public în sensul legii penale, ultimul având o întindere mai amplă, legiuitorul articolul 175 aliniatul 2 introduce în această categorie și persoanele care exercită o însărcinare, care exercită un serviciu de interes public, serviciu de interes public, supuse autorizării sau controlului autorităților statului. Astfel că notarii publici, de pildă, vor fi funcționari publici prin asimilare, deci este un lucru care nu mai este dubitativ, și evident înscrisurile care emană de la aceștia sunt înscrisuri publice în sensul legii penale. Deci iată o primă modificare în sfera subiectului activ. Automat, lărgind sfera subiectului activ, lărgești câmpul de aplicare a normei de incriminare. De asemenea, la articolul 308 s-a introdus, din nou cod penal, s-a introdus ca și cauză specială de reducere a pedepsei, ipoteza în care abuzul în serviciu este comis de orice altă persoană care exercită o însărcinare în serviciu oricărei alte persoane juridice decât cele menționate la articolul 175 aliniatul 2. Iată o extensie și mai mare față de noțiunea de funcționar, așa cum este ea consacrată în prezent la articolul 147 aliniatul 2, unde prin funcționar se înțelege, pe lângă funcționarul public, salariatul persoanei juridice. Deci, conceptul introdus prin nou cod penal este mai larg decât noțiunea de salariat, decât noțiunea de funcționare, așa cum e codul în vigoare. Abuzul serviciu, așa cum este prevăzut articolul 297 cod penal, la aliniatul 1, au fost comprimate abuzul contra intereselor persoanelor și abuzul contra intereselor publice, cu precizarea că
că s-a renunțat ca și urmare imediat alternativă la ipoteza în care se pricinuia o tulburare însemnată a activității unei unități publice. Astfel cât abuzul în serviciu în varianta sa tip în nou cod penal nu va subzista decât atunci când s-a produs o vătămare a intereselor legale a unei persoane sau o pampă, uneia din instituțiile acolo enumerate. La aliniatul 2, și acum ajungem la tema supusă analizei noastre astăzi, este configurat ca variantă de specie abuzul în serviciu prin încălcarea unor drepturi. Deci la 297 aliniatul 2. Și aici s-a introdus o anumită modificare, pentru că în prezent abuzul în serviciu prin încălcarea unor drepturi este configurat în raportare la noțiunile de capacitate de folosință și capacitate de exercițiu ale unei persoane fizice. În nou cod penal s-a renunțat la această trimitere, ținând cont de controversa existentă dacă sfera drepturilor protejate sunt doar civile sau și de altă natură, și elementul material al incriminării a fost definit prin raportare la exercițiul unui drept în general, orice fel de drept recunoscut de lege. Iată încă o extensie. Astfel încât, din punctul nostru de vedere, norma de incriminare este pusă pe deplin de acord cu prevederile ordonanței de guvern 137/2000. Aș mai vrea să fac două precizări referitoare la subiect. Din punct de vedere al subiectului activ nemijlocit, abuzul în serviciu este o infracțiune proprie cu subiect activ calificat, astfel încât autorii sau coautorii acestei infracțiuni trebuie să aibă calitatea de funcționar public sau să fie una din persoanele menționate la articolul 308 cod penal. În măsura în care nu au această calitate, chiar dacă au săvârșit nemijlocit fapta, ei se transformă în mod automat și contribuția pe care și-o aduc la săvârșirea faptei este încadrată ca și complicitate concomitentă. Complicitate concomitentă la acea faptă. De asemenea, și nou cod penal, în articolul 135 și următoarele, ca și codul în vigoare, adoptă în privința persoanei juridice aceeași teza răspunderii generale, astfel încât pentru toate incriminările prevăzute pentru persoana fizică poate fi trasă și are vocația de a fi trasă la răspundere penală și o persoană juridică. Astfel încât și la această infracțiune poate fi subiect activ și o persoană juridică, desigur, în condițiile și cu limitele arătate la articolul 135 cod penal. Reamintesc faptul că nu pot răspunde penal statul, autoritățile publice sau instituțiile publice, dar nu în orice condiții, ci doar pentru activitățile pe care le desfășoară, care nu pot face obiectul comerțului privat. Și, desigur, acolo, din textul articolului 135 cod penal se mai desprinde ideea că pentru a subzista această răspundere penală a persoanei juridice este necesar ca persoana fizică să acționeze fie în exercitarea obiectului de activitate al acesteia, fie în numele sau fie pe seama ei. Astfel încât poate fi atrasă răspunderea penală a persoanei juridice chiar dacă nu ești în raportul de muncă cu aceasta. Încă o chestiune interesantă. În ce privește sfera subiecților pasivi ai acestei infracțiuni, se pune problema cum va fi cadrată fapta atunci când, prin îngrădirea exercițiului unui drept sau crearea acelei situații de inferioritate, sunt prejudiciate moral sau material mai multe persoane. Din punctul nostru de vedere, soluția este a concursului de infracțiuni. Vor exista atâtea infracțiuni de subiect pasiv există, pentru că unul din meritele noului cod penal e că a încercat prin soluțiile oferite să unifice practica judiciară și să înlăture acele controverse existente,
una dintre ele referindu-se la pluralitatea, soluția în cazul pluralității de subiect pasiv în cazul infracțiuni contra persoanei sau contra patrimoniului. Și de unde desprindem acest lucru? Din faptul că, spre deosebire de reglementarea în vigoare a infracțiunii continuate, așa cum o cunoaștem noi la articolul 41 alineat 2 Cod Penal, în nou Cod Penal, articolul 35 alineat 1, se introduce ca și condiție de existență a infracțiunii continuate unitatea de subiect pasiv. Astfel încât, sub imperiul noului Cod Penal, infracțiunea continuată nu poate să subziste decât dacă actele repetate, dacă acțiune sau inacțiune incriminate în exercitarea aceleiași rezoluții infracționale se repercutează asupra aceluiași subiect pasiv. Și de aici desprindem noi că nici contextualitatea, deci acea situație când actele se comit neîntrerupt sau cu aceeași ocazie, nu mai pot să unifice fapta atunci când are o pluralitate de subiect pasiv, astfel încât în orice împrejurare, din punctul nostru de vedere, indiferent de natura faptei săvârșite, deci nu numai în cazul abuzului serviciu, pluralitatea de subiect pasiv va determina o pluralitate de infracțiuni. De asemenea, o chestie interesantă și legea tace, se pune problema dacă subiect pasiv al acestei infracțiuni poate fi și o persoană juridică. Ar fi de reflectat, vreau să fiu mai prudent aici să nu mă pronunț dacă poate fi sau nu subiect pasiv și o persoană juridică, pentru că reglementarea așa cum este configurată vizează persoana fizică. Dar textul nu exclude și o altă interpretare, pentru că spune încredirea exercițiului unui drept aparținând unei persoane. Poate fi și fizică și juridică. Elementul material l-am explicat cu cele două modalități alternative, urmare imediată. Aș vrea să vă spun că ea poate fi și una de pericol, urmare imediată, o stare de pericol pentru valorile sociale protejate de lege, dar poate consta și într-o vătămare propriu-zisă a intereselor sau drepturi legale recunoscute de lege persoanei vătămate. Atunci când se produc consecințe deosebit de grave, și aici observăm o altă tehnică de sancționare a abuzului serviciu în formă calificată, prin majorarea limitelor de pedeapsă. Deci nu se mai, ca și tehnică legislativă, nu se mai prevăd pentru variantele agravate limite de sancționare proprii, ci se aplică fracții. De pildă, spuneam că atunci când abuzul serviciu este săvârșit de orice altă persoană decât un funcționar public, limitele speciale ale pedepsei se reduc cu o treime, iar atunci când prin fapta săvârșită se produc consecințe deosebit de grave, limitele speciale ale pedepsei se majorează cu jumătate. Pedeapsa prevăzută de lege pentru abuzul serviciu prin îngrădirea unor drepturi fiind închisoare de la 2 la 7 ani. Astfel încât dacă se produc consecințe deosebit de grave, limitele vor fi de la 3 la 12 ani și jumătate. Atenție însă că și consecințele deosebit de grave au fost reconfigurate prin noua lege penală. Dacă în prezent consecințe deosebit de grave există atunci când s-a produs o pagubă mai mare de 2 milioane de lei sau când s-a produs perturbarea deosebit de gravă a activității unei persoane fizice sau juridice, în noul cod penal s-a renunțat la cea de-a doua teză a consecințelor deosebit de grave, rămânând în picioare doar criteriul valoric. Deci numai atunci când se produce o pagubă mai mare de 2 milioane de lei. Fiind o infracțiune comisivă și la care în conținutul incriminării acțiunii incriminate este atașată o cerință esențială referitoare la mobil. Pentru că ce se întâmplă? Îngrădirea exercițiului unui drept sau crearea unei situații de inferioritate unei anumite persoane nu intră sub incidența legii penale decât dacă au loc printr-o discriminare. Deci sunt o consecință a unor motive ce țin de rasă, naționalitate, origine etnică, apartenență, avere și așa mai departe. Acest mobil
din punct de vedere a legii penale, face ca fapta să nu poată fi săvârșită decât cu intenție directă calificată prin scop. Și aș vrea să vă mai rețin atenția doar cu o idee, de fapt două. Sunt convins că ați auzit vorbindu-se despre caracterul abuzului în serviciu ca fiind o infracțiune cu caracter subsidiar. Ce se întâmplă? Organele judiciare apelează la acest text numai în măsura în care nu are o altă incriminare de sine stătătoare. Lucrurile sunt clare atunci când în redactarea unor norme de incriminare sunt folosite clauze de subsidiaritate, adică legiuitorul construiește un anumit text, o anumită normă de incriminare, a cărei incidență este condiționată de faptul că acțiunea sau inacțiunea incriminată constituie acea infracțiune dacă nu este sancționată mai grav printr-o altă normă. În cazul abuzului în serviciu, noțiunea de subsidiaritate este înțeleasă în mod implicit, în sensul că acest text este incident numai în măsura în care, printr-o altă incriminare, nu este prevăzută ca infracțiunea cea conduită abuzivă. Mai trebuie arătat faptul că abuzul în serviciu prin îngrădirea unor drepturi are o formă calificată prevăzută în legea 78/2000 privind prevenirea și sancționarea faptelor de corupție atunci când în urma săvârșirii faptei funcționarul public a realizat un avantaj patrimonial sau nepatrimonial pentru sine sau pentru altul, situație în care pedeapsa este de la 5 la 15 ani. Și sub aspect procesual aș vrea să mai precizez că în cazul acestei infracțiuni acțiunea penală se pune în mișcare din oficiu de către procuror. Urmărirea penală este de competența organului de cercetare penală ale poliției judiciare, sub supravegherea procurorului de pe lângă, din cadrul parchetului de pe lângă judecătorie, iar soluționarea unei astfel de fapte în primă instanță este de resortul judecătoriei, cu recurs la Curtea de Apel. Cu apel la Curtea de Apel, pentru că prin noul cod de procedură penală adoptat prin legea 135/2010 dispare recursul ca și cale ordinară de atac, practic reîntorcându-ne la două grade de jurisdicție, fond și apel. Cam atât am avut a vă spune. Vă mulțumesc mult pentru atenție. Mulțumim, îmi permiteți două întrebări scurte? Mulțumesc. Mulțumesc, două întrebări scurte, vă rog. Dacă aveți cunosc faptul că sunteți și membru în mă rog, în elaborarea unor lucrări importante de specialitate pe teme de nou cod penal și evocați și numai explicații preliminare ale noului cod penal apărute deja primele două volume, practic comentariul la toată partea generală din nou cod penal și dacă aveți informații, deci prima întrebare legată de intrarea certă în vigoare pe parcursul anului viitor a noului cod penal, bănuiesc în tandem cu nou cod de procedură penală, prima chestiune și a doua chestiune, dacă ne puteți răspunde rapid, la noua filozofie a legiuitorului în materie penală referitor la, ca tendință generală, așa, la scăderea semnificativă a multora dintre pedepse din partea specială de codul nou cod penal, comparativ cu, mă rog, nou cod, cu actualul cod penal. Mulțumesc! Vă mulțumesc și eu. Mi-a spus două întrebări interesante. Dar, atenție, mizez pe bunăvoința domnilor moderator, dacă mă provocați, vă mai țin 5 minute. Ca să pot să vă răspund. La prima întrebare, vă pot răspunde pe jumătate. Legea de punere în aplicare a noilor coduri nu este încă adoptată de către Parlament. Vă răspund pe jumătate în sensul că intrarea în vigoare a noilor coduri penale de procedură penală nu se va întâmpla mai devreme de 1 ianuarie 2013. Deci data așteptată pentru intrarea în vigoare a noilor coduri penale și de penale de procedură penală este 1 ianuarie 2013, pentru că nu pot fi puse în aplicare. Să nu uităm că prin nou cod de procedură penală se creează instituții noi. De pildă, apare judecătorul de drepturi și libertăți, apare judecătorul de camere preliminare, care, atenție, vor fi alții decât judecătorii fondului sau căilor de atac, pentru că tot prin nou cod de procedură penală se instituie acest principiu
al separației funcțiilor judiciare, adică nu vei putea fi în aceeași cauză și judecător de drepturi și libertăți și judecător asupra fondului sau în căile de atac sau procuror sau altceva. Și atunci se pune întrebarea de unde se vor lua acești judecători, care din punctul meu de vedere vor trebui să fie cel puțin doi pentru fiecare instanță, pentru că infractorii nu sunt, sau inculpații, să nu le călcăm prezumția de nevinovăție, nu cad și nu sunt aduși la arestare numai între 8 și 4. Ei vii cu ei și noaptea, vii și sâmbătă și duminica, gândiți-vă și ce aducem din Uniunea Europeană când îi returnează cu mulțumire de rigoare cei de acolo. Și nu suntem încă pregătiți. Asta e o realitate. Nu suntem pregătiți din punct de vedere uman și logistic. De pildă, vă dau alt exemplu. Se renunță la obligarea de a nu părăsi localitatea și la obligarea de a nu părăsi țara. Și în locul lor, după modelul italian, se introduce arestul la domiciliu, a cărui supraveghere este dată în sarcina poliției. Păi dumneavoastră știți cât de greu se desfășoară o achiziție. De unde chipuri electronice, alea costă de costă foarte mult. Bani europeni. Nu uitați de asemenea și cu asta încheie răspunsul la prima întrebare, că tot ce înseamnă declarația de părților la cele la lor se vor înregistra. Tunea ta logistică. Plus că n-am pregătit oameni. Și într-un an putem să dumneavoastră știți, logistica asta? Sau dacă nu știți, intuiți, este foarte greu să vorbești în fața unei camere de la vedere. Văd că sunt și mulți studenți aici și mă bucur să vă văd. Să știți că justiția nu se înfăptuiește așa ca aici la masă. Și când ești într-o confruntare cu un infractor, te mai scapi. Mai ales în momentul în care, și vă spun de activitate practică. Adică în jur, spuneți așa, nu mai rezisti, zici, bă... În cel mai fericit caz pentru el. Dacă nu se opune la arestare, că dacă se opune, te luni și pe el. Astfel încât, depinde, de la casă la casă. Dar sunt situații, păi nu, dar asta e o realitate, că nu-ți vin cu mâinile întinse. Ați văzut mai nou, te atacă și dacă n-ai înțelepciunea necesară, torturăm. Poți să ieși ciufulit dintr-o astfel de confruntare. Nu eu, deci, asta la prima întrebare. Deci nu mai devreme de 1 ianuarie 2013, pentru că nu suntem pregătiți. Și scăderea pedepselor? Legat de scăderea pedepselor, eu nu am atins acest subiect astăzi, pentru că în cazul acordului serviciu, pedepsa, pe limitele speciale de pedepse cresc de la 6 luni la 5 ani, la 2 la 7 ani. Și atunci am zis să nu abordez subiectul. Însă, din punctul meu de vedere, acum ca practician, cred că e o eroare reducerea limitelor speciale de pedepsă. Și să dau câteva argumente. În prezent, de exemplu, furtul este sancționat cu închisoare de la 1 la 12 ani. Furtul calificat poate ajunge până la 10 la 20 de ani, dacă s-au produs consecințe deosebit de grave. Tâlhăria poate ajunge până la 25 de ani dacă s-a produs moartea sau sinuciderea victimei. Eu nu spun că astea sunt limite corespunzătoare pentru că ajung să fie compatibile cu cele de la umor și ar trebui scăzute. Dar a face în același caz pedeapsa, cum va fi pe nou cod penal, 3 luni la 2 ani sau amendă în cazul furtului, 1 la 5 ani când s-au produs consecințe deosebit de grave, sau în cazul tâlhăriei, închisoare de la 2 la 7 ani, mi se pare prea mult. Dacă veți avea curiozitatea să vă uitați pe legea 140 din 1996 de modificare a codului penal în vigoare, toate aceste limite de pedeapsă sunt reînviate cele care existau la apariția acestei legi în noiembrie 1996. Lucru care, după părerea mea, nu ține cont de realitățile sociale și de evoluția fenomenului criminalității de la acest moment. Să nu uităm că, de pildă, în 2010, organele judiciare au fost investite cu soluționarea 1.560.000 de dosare. 1.560.000 de dosare. Din fericire, doar 8% din ele ajung pe masa judecătorilor. Altfel ar fi un blocaj. Și de asemenea, din punctul meu de vedere, va fi un eșec reducerea acestor limite de pedeapsă dacă nu se iese cu o nouă lege privind executarea pedepselor și celelalte măsuri dispuse de organele judiciare,
legea 275/2006, astfel încât măcar să se înăsprească executarea. Ai luat 7 ani, faci 7 ani. Executarea asta post judicium e foarte periculoasă. Vreți să-mi spuneți că dau un exemplu aleatoriu. Cosma s-a resocializat atât de tare încât să-l scoți după 2-3 din executarea pedepsei? Sau dacă îl mai scoți la munci, la 3-a zi să-i se pună a 4-a? Deci sunt niște dezechilibre. Mai ales că, atenție, nou cod penal menține instituția aplicării legii penale mai favorabile în cazul pedepselor definitive. Și nimeni n-a făcut niciun studiu să vadă câți infractori vor fi puși în libertate la data intrării în vigoare a noului cod. Nici ori lex. Pentru că în măsura în care pedeapsa concretă va fi mai mare decât limita specială de pedeapsă prevăzută de lege, adică, de exemplu, cu furtul, toți cei care vor avea peste 7 ani sunt puși în libertate. Vor fi probleme. Deci, din punctul meu de vedere, prin legea de aplicare, trebuie să se aducă niște atenuări. Niște atenuări. Cam atât am să mulțumim frumos! Îngăduiți-mi să dau cuvântul acum domnișoarei Iuliana Stoicescu, studentă la Facultatea de Științe Juridice și Administrative, cu tema egalitatea de șanse între bărbați și femei. Cu rugămintea să te limitezi la 5 minute. Mulțumesc! O să încep cu un citat al unei membre a Parlamentului European, Glenis Schinac. Egalitatea de gen trebuie să constituie un obiectiv central al oricărei democrații care dorește să ia măsuri ca opiniile femeilor și ale bărbaților să se bucure de aceeași greutate și de aceeași influență. A milita pentru drepturile reale pentru femei înseamnă să tindem către o societate care să dea dovadă de generozitate și de o toleranță care poate crea drepturile cetățenești depline și egale pentru toți. Conform legislației în vigoare, este interzisă discriminarea persoanelor, indiferent de religie și naționalitate, etnie, etc. Discriminarea este directă și indirectă. Discriminarea directă se înțelege prin termenul mai puțin favorabil aplicat unei persoane, iar cea indirectă se înțelege situația în care prevede criterii sau practici și aparent neutre ar putea pune persoana la un anumit dezavantaj. Problematica egalității de gen și a nediscriminării reprezintă concepte esențiale care guvernează societatea în contextul actual, atât pe plan internațional, cât și pe plan comunitar. La o scurtă analiză, contextul românesc actual evidențiază faptul că problema discriminării pe criteriul de sex încă se menține în sfera provocărilor pe care se confruntă societatea în ansamblu. Societatea Agenției Naționale pentru Egalitatea de Șanse între Femei și Bărbați, ANES, a dezvoltat un document strategic în acest sens. Acest document a fost adoptat de hotărârea Guvernului 319/2006. Această strategie a conturat o serie de direcții de intervenții, stabilind concomitenți și obiective specifice care să răspundă domeniilor propuse. Pentru atingerea acestor obiective, ANES a derulat de-a lungul perioadei 2006-2009 o serie de activități menite să promoveze egalitatea de șanse între femei și bărbați. În anul 2008, ANES a realizat o analiză în mediul rural și cel urban privind participarea femeilor și la procesul de luare a deciziilor în viața familială și în cea de comunitate. Astfel, în martie 2008, ANES a încheiat un protocol de colaborare cu Agenția Națională pentru Ocuparea Forței de Muncă. În mai 2008, ANES a semnat un protocol de colaborare cu Agenția Națională pentru Rom, ANR, în vederea analizării problemelor specifice femeilor din etnia romă. Acestea sunt doar câteva dintre activități realizate de ANES ca rezultat al implementării strategiei naționale pentru egalitatea de șanse între femei și bărbați. De asemenea, la nivelul pieței muncii se poate observa o diferență între femei și bărbați.
Personal, cred că mai multă egalitate între bărbați și femei oferă o șansă pentru mai multă egalitate socială și creează premise pentru o societate mai puțin violentă. Acolo unde există respect, educație, capacitatea de a te așeza cu limita firească, în rolul celuilalt, există mai multă armonie și șanse reale pentru un proces general și accelerat. Mulțumesc, domnișoară Iuliana Stoicescu. Vreau să fac acum câteva precizări. Vă spuneam undeva la început că ediția aceasta a conferinței este ediția 5-a și că și menționa doamna Roșiară la un moment dat că a fost greu să urmim o astfel de manifestare din loc. Eu aș vrea să fac următoarea precizare. Ca să poți să faci, să duci la bun sfârșit o astfel de idee, trebuie să beneficiezi de susținere. În ceea ce ne privește, susținerea a venit din partea universității noastre, din partea conducerii acesteia, fără de care vreau să vă spun cu mâna pe inimă că acest proiect rămânea în stadiu de proiect până azi. Însă, v-am mai spus, conducerea universității noastre are meritul de a ști să recunoască ideile de valoare și de a le susține. Și încă ceva, întotdeauna, în absolut orice activitate, știe să adauge plus valoare și acest lucru se observă. Și v-am dat ca exemplu doar înființarea Institutului Internațional pentru Drepturile Omului. Aș dori să vă spun că sunt foarte onorată și cred că împreună cu toții suntem foarte onorați de prezența președintelui universității noastre aici la noi, care merită, vă rog, aplauze. Și îl rog să ne adreseze câteva cuvinte. Vă rog, domnule președinte. M-a furat pe nebunța masă. Cunosc pregătirile pentru această întâlnire, care au fost făcute foarte serios de către colegii noștri și colaboratorii din cealaltă centre de studii universitare. Și am apreciat această inițiativă ca fiind foarte bună și sper să te continuăm și în viitor. Atât vreau să spun că nu am venit să facem discurs. Vă doresc succes și sperăm că aceste lucrări vor fi date publicității. Mulțumim, domnului președinte. Da, lucrările vor fi date publicității în sensul în care vom publica o carte cu toate lucrările acestei conferințe, care sper să se bucure de apreciere, la fel ca și această conferință. Am să-l rog acum pe domnul Adrian Helstern, director la Camera Deputaților, director al Direcției de Studii și Documentare Legislativă, cu o temă foarte interesantă, Uniunea Europeană în sprijinul femeilor, reconcilierea activității profesionale cu viața de familie. Vă rog, domnule director, aveți 5 minute. 5 minute și fără microfon. Aveți acum. În dreapta dumneavoastră. Ok, gata, mulțumesc frumos. În primul rând vreau să-i mulțumesc doamnei profesoare Tomescu pentru generoasa invitație de a participa pentru a treia oară la această conferință. Și vreau neapărat să menționez că n-am venit neapărat în calitate de director, ci în calitate de pandemirist. Sunt în al treilea an la Academie și pentru mine sunt două evenimente importante. Unul, lansarea anului universitar și doi, conferința pentru nediscriminare. Moment în care mă întâlnesc cu prieteni mai noi sau mai vechi și reușesc să amuz suficient studenții încât să vină și la an. Așa cum doamna profesoară v-a spus, am o temă legată de sprijinul femeii în Uniunea Europeană. Deja pentru noi asta a devenit o mare opt. Avem voie să facem ceva pentru că ne dă voie UE. N-am voie să fac ceva pentru că nu mă lasă UE. Pun sonerii pe motocositoare să nu strivesc broscuțele, că așa este în UE. Și nu discriminez femeia de lângă mine, că așa este în UE. Dar ce-ar fi să vedem care sunt, de fapt, rădăcinile acestor nediscriminări? Mai întâi, vine din socialism. Plus valoarea.
ce oferă o femeie și ce oferă un bărbat. O femeie oferă viață. Un bărbat ce oferă? Tot ce poate să-i ofere unei femei. Da? Ce utilizează o femeie? Valoarea generată. Ea gătește, spală și dintr-o dată toți zâmbiți și vă gândiți la valorile tradiționale. Ei, eu sunt un bărbat care gătește. Atât de mult. Vă spun și de ce. Vă spun și de ce. De nevoie, pentru că soția mea nu gătește. Mâncarea de pe hol nu mi-aparținea și vrea să fie a mea. Constat că din ce în ce mai multe femei mă năpădesc la cursuri. Din 69 de cursanți la Facultatea de Educație, sunt 68 de femei și un singur bărbat. Imaginați-vă ce a vrut să fie bărbatul, șef de an. Da. La Academia de Poliție, mă bucur că domnul Tănase m-a remarcat mai devreme, am 3 puncte în comun cu domnul Tănase, 1 mă cheamă tot Adrian, 2 sunt tot din Buzău și 3 am stat în Similească. Și 4 sunteți deștept. Nu, mulțumesc. Dar oricum, venind la dumneavoastră, mă onorez. Mulțumesc frumos. Observ că 90% din studenții la științe politice sunt femei. Și observ că 90% din membrii Parlamentului, Guvernului și instituțiilor sunt bărbați. Și atunci vă întreb, la 13.000 de absolvenți de științe politice pe an, ce se întâmplă cu cele 12.000 de femei? Sunt susținătoare. Nu sunt susținătoare. Sunt susținute. Nici în spatele fiecărui bărbat puternic stă o femeie de succes. Acum, nu, alea care sunt mai multe nu sunt în spate, sunt incognito. Nu ne referim la ce. Nu, vă rog să nu. Știați că în Uniunea Europeană numai 3% dintre femei sunt președinții ai Consiliilor de Administrație? Și ele discriminate. 3%. Știați că în băncile naționale din întreaga Europa nu există o președintă de bancă națională. Numai bărbați. Și că în băncile naționale care acum poartă greutatea acestei crize sunt numai 17% femei. Mai pe scurt, oameni buni, lumea e nenorocită de bărbați. Ei fac asta cu mâna lor. Și de fiecare dată ne așteptăm ca acolo să fie o femeie care să strângă după noi. Am scăpat cana, vine iubita și ne strânge. Am răcit, vine și ne face masaj. Am căzut pe scări și spunem, am căzut dormind pe scări. Ați văzut treca? Da. Pentru că trăim într-o lume plină de stereotipuri. De toate felurile. De exemplu, există femeia de serviciu, dar bărbatul de serviciu nu există. De ce? Există, angajăm pizzeră, dar pizzeră nu angajăm. De ce? Femeile nu știu să facă pizza sau cum? Sau bărbații nu știu să dea cu mopul? Greșit. Nu vor. Nu le place. Și ce faceți dumneavoastră? O să vă critic și o să mă înjurați. Îi ajutați. Îi încurajați. Ștergeți după ei? Le spălați farfuriile? Îi mângâiați pe frunte când fac prostii? Îi pupați de noapte bună și nu numai? Din câte ați văzut, reclamele pentru lame de ras abundă în televiziune. Știați că 70% din clienții lamelor de ras sunt femei? 70%. Ce fac cu ele? Le cumpără pentru bărbați. Dar dacă încercați să trimiteți un bărbat să cumpere absorbante intime, el se face roșu. Dar nu. Nici dacă îi notați pe o hârtiuță. Dar trimiteți-l să ia prezervative. Se duce singur. Nu că se duce. Încearcă să scape, dar tot se duce. Le are în buzunar. Pentru cei care le țin în portofel, vă recomand să nu le țineți pentru că se învechez, e cald în buzunar și se strică. Și numărul populației greșit. Mi-a plăcut foarte mult în cimitirul Săpânța, este un loc superb al unui domn drăguț care are scris pe cruce, născut dintr-o pană de cauciuc și mort dintr-o pană de cauciuc.
Eu nu știu dacă ce fel de bani l-a făcut să se nască, însă la toată chestia asta a contribuit o femeie. Și vă mai dau un exemplu unde femeile sunt indispensabile. Fiecare dintre noi de aici, și le spun studenților mei cu mare bucurie, este rezultatul unui succes al unei campanii excepționale de relații publice. Se cheamă seducție. Adică, dacă mama dumneavoastră și tatăl dumneavoastră nu comunicau, nu putea să se întâlnească un cu un și să iasă un. Cu o. Ei, domnul vrea să iasă o, știu eu. Nu vrea degeaba. Și atunci, dacă fiecare din noi suntem asta și în codul penal nu există violul femeii asupra bărbatului, înseamnă că ba, există. Coordonatorul campaniei de relații publice și decidentul a fost femeia, nu bărbatul, care avea să chema viol. Corect? Așa că atunci când auziți expresia cine o ține pe aia alu, e absolut greșit, că de obicei aia îl ține pe ăla alu. Și revin acum la UE. Toată lumea este criză, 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 Ungaria e la junk, Portugalia și tot felul de chestiuni. Dar vă rog să-mi spuneți mie o profetă a crizei, nu l-avem decât pe Rubini, el e profetul crizei. Și în toată nebunia asta este o singură femeie, pe numele său, Angela Merkel. Și ce auzim despre o femeie? E făcută nazistă, e pusă pe afișe, e înjurată în Grecia. În schimb, colegul Sarkozy, un pic mai scund, nu. De ce? De ce premierul nostru a trebuit să se ridice pe vârf când a făcut poză? Vă spun eu, era lângă Angela Merkel, că era mai înaltă decât el. Oricum se ridică. E bine. Așteptăm să se ridice și la nivelul așteptărilor. Sau, să dăm și un alt exemplu. De ce blamează cu toții pe Elena Udrea? Că e blondă? Altceva nu i-au găsit? N-are niciun termopan, nimic? Nici o chinezărie, nimic? Un câine, ceva? Are un cocoș. Nu. E de vină pentru că este blondă. Blondă la Cotroceni. Nici măcar nu stă nici în Cotroceni. Nu lucrează nici la Cotroceni. Dar cum vedem o femeie? Mai bărbații care pe ea? Dacă nu putem, nu putem, atunci măcar cu gura. Și dăm înainte. Și dăm înainte. De ce? Și spune, de vină este UE, pentru că din cauza lui UE, fondurile se duc numai unde spune doamna blondă. Sau, nu putem să accesăm fonduri europene că nu avem specialiști. Dar eu vă întreb, ce se întâmplă cu absolvenții de științe politice, care sunt femei? Unde sunt? De ce nu sunt specialiști? Vă spun și de ce. Pentru că fără să vă dați seama, acceptați și vă uitați și nu țipați. Colega noastră care a vorbit mai devreme avea și din stânga și din dreapta o grămadă de oameni care spuneau mai scurt, mai scurt, mai scurt, mai scurt. Dar n-am văzut un bărbat să-i spună, numai colegele ei. De ce? De ce să se supună? Din cauza Doamnei Dumnezeu. Și am să închei. Poate că astăzi n-am fost în cea mai bună formă, poate că nu e suficient de cald. Poate că domnul Tălase m-a intimidat suficient, că mi-a spus că ne vedem la sfârșit pe hol. Dar, nu vreau să mă văd cu domnul Tălase, vă garantez, pentru că mi-a plăcut, a spus, mai durează un minut și a mai durat 10, vă dați seama cum durează la poliție, vă chemăm pentru o oră. Nu, la primărie durează mai puțin. La primărie durează mai puțin. Da. Nu să-l divorțezi, în 30 de zile. Nu, îmi pare rău, stimate domnule. Administrativ. Spuneți-mi cât e pensia alimentară la doi copii și după aia continuăm. Păi depinde, dacă vă revin dumneavoastră copii, e de bine. Că primiți pensii. Ok. Promit să închei în 30 de secunde. Intervenția mea se încheie cu un apel la dumneavoastră, la femei. Nu ne mai lăsați să ne facem de cap. Vă rog, uitați-vă, nu mă oprește nimeni. Eu perorez, perorez, perorez și nimeni nu zice, toată lumea zâmbește, mai puțin doamna profesoră Tomescu. Și de aceea vă rog, nu vă mai lăsați în niciun fel intimidate. Mulțumesc pentru semn. Mulțumim mult, domnului profesor.
am înțeles că doamna președinte are un punct de vedere. Sau mai multe. Vă rog, doamna președinte.